Imagini inedite din România, surprinse cu ajutorul aparatului foto, le puteți admira în noul calendar marca Mitiki. Acesta a fost prezentat oficial vineri seara. La eveniment au asistat zeci de sibieni. Anul acesta am încercat să fim mai îngărnesc, să ridicăm proiectul la un nivel mai mare decât celălalt, așa cum a fost până acum, și am vrut să fac cunoscut cât mai multe oameni. Mitiki Calendar este un proiect de imagine aflat la 3-a ediție. Brandul de țară este atașat acestui proiect, scopul fiind de promovare a locurilor reprezentative sau mai puțin cunoscute într-o manieră particulară. Sunt foarte fericit că am reușit anul acesta să lansăm calendarul, deși cu întârziere. Mă bucur că au venit oameni dragi, oameni cu care colaborez și cu care lucrez de foarte mult timp. Și am avut lângă mine pe toată perioada de desfășurare a calendarului, la fel, aceiași oameni cu care am împărțit toate eforturile de producție a calendarului. Și în seara asta, practic, a fost o încununare a activității de până acum. N-a fost o muncă ușoară. Fotograful și colaboratorii săi au parcurs mii de kilometri în încercarea de a găsi peisaje surprinzătoare. A fost greu pentru că am avut locații din diverse zone ale țării și trebuia să ne deplasăm cu destul de repede de la o locație la alta. Și eram condiționați în permanență de condițiile meteorologice. Modelele prezente în fiecare cadru reprezintă umanizarea locului în care ele apar. A fost o experiență care pot să zic că mi-a schimbat viața și mulțumesc lui Mitiki că mi-a oferit ocazia să văd un loc atât de minunat. De când am ajuns acolo, totul s-a schimbat, adică nu am crezut că există așa ceva în România. Invitații la eveniment au putut urmări și un film documentar despre toate locurile vizitate de fotograf și de echipa sa.